Salutare tuturor și bine am găsit la un nou episod, al doilea episod de pe acest canal de o lume. Noi am început-o, vedeți videoclipurile, primele videoclipuri pe canalele lor, nu știu să vorbesc. Sunt aici cu Andrei. Salut! Și cu Alda Denisa, Alexandra Denisa, știți că... Nu, Alexandra Alda. Îmi pare rău, știți că v-am zis că le zic Denisa. Nu vă mai bateți, nu vă mai bateți. Și avem o casă. Și avem o casă și ne-a făcut Andrei surprize și vreau să văd ce surprize avem. Hai să văd. Voi v-ați luat surprizele? Uite să văd ce surpriză am. Almură. Ok. Da. Așa. Și toate. Și lemn. Și da. Așa. Hai să văd ce mai fac. Înapoi în casă. Eu am nevoie să mă duc până undeva. Și casa e foarte jos, sincer. Sincer, da, nu m-am străduit să o fac și la suprafață. Să știți. Bă, nu sări pe ăstea, că mă stric. Da, e cam stupid că direct din casă, dacă e, direct pe asta intră. Mamă, Ce mamă? ce e aici? Jos. Ești frate. Ce să aici? Da, așa. O să mă arunc, fiindcă eu sunt deștept. Hai că pot să mă arunc. Nu! Nu mai știu unde mă duceam înapoi acasă. Dă-te pe la mine. Uite, te văd. Oricine ai fi. Eu sunt De Andrei. Sunt eu. Oh, nu! Ghicisul mi-a căzut. Eu văd. Aici e spawnerul. Ok. De jos. Nu o să fac mare lucru pe acest videoclip. Salut, Andrei! Bună. Ia zici de unde am venit. Da, unde? Ia uite-te în tavan, unde e crafting-ul. Uitați-vă ce e o gaură. Da, văd. Eu mă duc la minat. Vreau și eu să văd. Noi am găsit pe două Îmi dai torțe. Și diamantele. Pe torțe ai avut cadou. Da? Da. Eu. Da. Niciuna. El a avut? Niciuna n-am avut. Tu n-ai avut torțe. Nu. Nu, Eu eu am n-am avut avut. torțe. Good. Am zis să le fac diferite. Știți? Da, da. Oh, Câte ai avut? Nu știu. Așa. Da. nu să termin. Ok. Merge să termin aici cameruța asta. Nu pot să minez acolo. Voi mina aici, în casă. O voi mina din casă. Nu vrei mina din casă pentru că eu construiesc aici. Nu acolo voi mina, voi face eu drumul meu. Ar fi una și dacă găsești diamante pe acest clip. Sper că da. Eu am făcut level 10. Să fie o minune așa. Văd cât aveți. Da, și am rezolvat problema. N-am rezolvat nicio problemă. Da, chiar că. Lavă. Da. Bă, nu mai lag. Da, n-am rezolvat-o. Eu așa țin aminte, dar nu am rezolvat-o, pare rău. Ale nu Nu mai e așa. memorem. Am zis lavă. Ce? Am zis lavă, nu lag. Unde e lavă? Am dat Lavă! Vreau să-mi Zic că nu pice. sunt diamante. Vreau să-mi pice în... Aoleu, gold! Aoleu. Vreau să-mi pice în cap Eu lavă. am dat de gold. Au! Ești lângă mine. Ce Ba, nu, naps. eu văd numele foarte departe. Hei, Ba, da. lavă. E lavă în spate. Simt că Unde s-aude. nu mai A, frate, aici e cameră. Nu mai țipat! Aici e locul meu. De ce ai acoperit, mă? Ce s-a coborât? Nu ai acoperit. Nu Ei, eu minam aici. știu ce făceai tu. Asta nu vin direcția asta. Nu mă duc încolo. Ok, vorbiți prea mult. Hai, mai tăceți să fie un pic de liniște. Să am liniște la minatul meu. Oh my god. Mamă, dacă găsesc diamante. Și eu am dat aici de... Uite mai lava și cred că e mine. Fier avem?
Nu. Da, am uitat să vă zic. Mie mi s-au șters itemele și tot fierul care l-aveam nu mai am. Dar am găsit eu alte diamante, fix 8, din nu știu cum. Și da, trebuie să minăm, să găsim și noi. Găsiți-vă voi că eu am. Trebuie să ne facem portal. Da. Adică Da, am găsit fier. Ce ai găsit? Și am uitat. Ai găsit fier? Da. avem o casă foarte, foarte jos. Ana, ce să Da, fac? cine are pickaxe de fier să vină să ia gold. Eu nu am. Mă duc eu. Ai? Să-mi dai și mie unul? Sau Na, măcar fier? de data asta chiar n-am. Fiindcă ai consumat pe armura ta și nu ne-ai lăsat armură de piele. Tu armură de... Bun. Ah! Ți-a întâmplat cu mine? Care e lavă? Eu. Dar Mori? Nu, că nu. voi nu știți să citiți numele? Sincer acum. Nu, pentru că fix asta s-a întâmplat că eu doar am spart. Ok, hai să vedem. Ce mai fac? Lavă! Eu merg prin altă direcție. Ați văzut? Am văzut eu că mi s-a Să-mi făcut. dai gold. Să-l pui la mine în chest. Am văzut eu că s-a Cred că făcut. n-am luat nicio bucată. Ah. Da, n-am luat nicio bucată. Am văzut eu că mi s-a făcut lumină dintr-o dată. Și eram sigur că lavă, de aia nu știam de unde vine. Eu mă chinui aici pentru o cameră. Și ce vrei să Ok. fii în camera aia? Nu știu. Camere de chesturi. Nu. Aici va fi bucătăria. What? De ce ne trebuie o bucătărie? Păi ca să prăjim. A, da, furnare. Din păcate nu pot să sparg bedrock-ul. Bedrock. Din păcate, e foarte aiurea că nu poți să spargi bedrock. Survival. Da. Cu mod e altceva. Și că ai moduri cu pickaxe și un pickaxe care poți să spargi bedrock-ul. Ok. Băi. Aici e camera. Pun o torță măcar. Bune, frate. Hai că-ți mai pun una și aici. Să ai. Trebuie să spargi și ușile. Și căuluial. Ca să prăjim și mai multe Nu, chestii. că nu mai am pus eu să fac pereți. Ok. Eu nu prea am ce să vorbesc, eu nu filmez. Da, din păcate. Aoleu, iar lavă. Haideți să craftez o lopățică Bă, mică. nu știu ce să zic. E destul de mare cămăruța. Of. Trebuie să mutăm paturile, înseamnă. A, da, trebuie mult pamul. Hai că mai fac un etaj. Mai sparg un bloc sus. Da, face că, cred că dacă ne trezim, voi, Da. voi dați seama că noi ne-am dormit deloc pe seria asta. Da. Și supraviețuim, fiindcă n-are ce să ne omoare. Da, mă duc și eu să vă spun de ea. Lavă, iar. Măi, eu iau lemn să fac pe aici toată casa asta faină. Du-te, Alem. Să facem casa asta. Unde sunt? Abar n-am unde e Alexandra. Eu minez. A, uite-ți numele. Iar eu când suntem la bedrock. Hai, Andrei, tu că tu ai pickaxe de fier și te descurci. Tu ce ai găsit? Eu aveam oricum altă Ai treabă. diamante? Cine? Tu. Eu? Au. Nu, Ce nimic. cauți aici, mă? Nu sunt eu. Acum Așa. vezi skin-ul. Nu. Nu e niciun skin. Ce? Nu e niciun skin. Asta că sunt... Au! Uite-te la skin-ul Lasă-mă meu. în pace, că nu e niciun skin. Nu înțelegi, că nu se vede niciun skin. Atunci ce sunt? Steve. Ia. Da? E Steve. Eu am skin. Da, tu ai. Eu am skin de hacker, nu înțeleg de ce. Nu te vezi, Andrei, îi vezi skin-ul? Da. Ce? Da. Da, eu am skin. Înseamnă că am ceva. Sau tu ai început după pauza aia? Da. Cream că n-ai început. Bun. Ale, ce zici? Așa.
Da, mă disperă. Și pe mine. Mă omoară. Cine? Lava asta mă disperă. Pe oriunde m-aș duce, lavă, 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 Acum vă omoară. lavă, lavă. Mamă, băi, omule, tu n-ai auzit de vorbă? Expresiile astea. Vorba vine. Chiar nu știu. Nu știi că Băi, eu îmi fac mă o sabie de omoară, diamond. mă. Nu. Nu. No, Sau nici. Da, sunt diamantele tale. Ce? Da, chiar că sunt diamante. Diamantele tale. Da, poți să. Diamantele mele. Faci ce vrei cu ele. Bani. Eu mă duc la minat. Și eu dacă în mine și n-am găsit nimic. Stai așa. Te omor aici. De nervi. Eu mă duc drept în față. Ia. Unde am căzut? Eu vreau să văd ce Dar cu ai lava găsit asta. diamante deja. Vreau să Nu am văd găsit. unde mă duce lava asta, ha? Ia. Un ocean de blavă sau ce? Nu-mi place. O să mă duc până la stratul 11. Ne mutăm, dar e de sub pământ. Nu. Am putea să-i facem sus o casă de vară. Și mă duc să mă apuc de o casă. Am găsit. Mamă, Cred că... că pe video se aude, dar... De noua stup. Transpir urechile. Dau te pe la Deni. Știți. Plouă afară. Au. Da? Da, pentru că e harta mea, mie mi-apare la cine vă teleportați. Deci și la mine. Păi și la noi. Așa, dacă Dar tu nu dau înțelegi. de clear, acum va apare. Da. Da. Ia, ce scrie? Când? Gold, Acolo gold, scrie gold. nimic. Aveți, când dau eu voie de clear, nu apare nimic. Eu am alea diamantele mele, îmi fac un pickaxe de diamond. Nu știu dacă chiar se aude pe videoclip, poate trebuie să mă uit. Ok. S-a dus Deni. Pickaxe-anul meu de diamond. Ia ghiciți unde am căzut chiar. În lavă. Nu, în rivai, nu ăla. Mă disperă. Pe mine lava mă disperă. Oh, no. Și am uitat să pun muzică de data asta. Nu e obligatoriu. Da. Nu, nici chiar așa, dar mă duc să caut un sat. N-ai zis că te pui de Stați. casă. Am apăsat. Hai că mă mai apuc, mă duc să caut un sat. Ok. Iar am Încheie găsit până asta. Ba nu, nu Să trebuie. mă duc și eu înapoi. Are cineva să-mi dea bățe? Bețe? N-am. Măcar unul? Uite, Am eu. are Deni unul. Poți să ți le iau? Da. Pe ăsta unul? Mai am încă. Mersi. Este. Nu știu dacă le era acestul lui Deni. Nu cred. Ăsta... Scrie numele pe ele. Da, nu era. Ăsta e al lui Andrei. Fără nume e al meu, să știți. Da, e al tău. Am luat un băț. Am văzut un băț. Ok. Și îmi voi face pickaxe. Ne lua parcă atunci. Da. Cream că nu mi-a luat pentru că la un moment dat o să plecam de deșert, că... Ce-am găsit, frate? Ce templu? Nu-mi zic că ai sat. Nu! Cred că ai sat. Nu ai niciun sat. Să vă gândiți. Ok. Aici pe stânga, da. Aici am goldul. E o fermă mică. Atât ai. Nu știu ce. Uite, 1, 2, 3 și e scară. Intrați pe videoclipul lui să vedeți ce a găsit. Cred că Dacă vă asta e. interesează. Cred Da. că e la mine. A, Ce după unde videoclipul meu. intrăm în casă. Așa. Să continuăm. El era trăcâinele nostru, dar lasă. Fiindcă e un plictisit de viață. O plictisită că e fetiță. O fetiță. După aia ce filmăm? Nu știu. Nu știm dacă